Sunt Luigi Mițoi, pastorul Bisericii Betania, alături de care vă salutăm cu multă bucurie. Stimați prieteni și frați creștini, apreciem interesul dumneavoastră pentru înțelegerea Scripturilor și vă încurajăm să credeți promisiunile lui Dumnezeu din Biblie și să-L cunoașteți în mod personal pe Mântuitorul Iisus Hristos. El este Salvatorul și Medicul Suprem. El este soluția lui Dumnezeu la toate problemele dumneavoastră. Vă mulțumim că veți rămâne alături de noi, ascultând mesajul care urmează. Vă dorim din toată inima un timp minunat, alături de Cuvântul lui Dumnezeu. Luca, capitolul 24, versetul 5. Îngrozite femeile și-au plecat fețele la pământ, dar ei le-au zis: pentru ce căutați între cei morți pe cel ce este viu? Amin. Vă mulțumesc, vă invit să vă reocupați locurile. Dumnezeu din cer, care a înviat dintre morți, să vă vindece și să vă binecuvinteze. Să-și întindă mâna peste viața și peste viitorul familiilor dumneavoastră și fața Lui să strălucească peste fiecare. În această seară sunt bucuros să vă salut la Betania în ziua învierii Mântuitorului Iisus Hristos. Să vă binecuvintez pe fiecare dintre dumneavoastră, rugându-mă Domnului să dea la o parte orice prejudecată din orice inimă, orice zid, orice pricină de amărăciune și obstacol, și să lase Evanghelia Lui, alături de cântarea și rugăciunea care a fost, să curgă ca un râu lin în inimile noastre, pentru ca să primim vindecare și întărire. În această seară a învierii Domnului Iisus Hristos, este potrivit să punem a 19-a întrebare din ciclul Întrebările Bibliei. De ce căutați între morți pe cel viu? Acesta este titlul predicii din această seară. De ce căutați între morți pe cel viu? Întrebarea aceasta este pusă de îngeri grupului de femei, care cu noaptea în cap, dis de dimineață, din dragoste și dedicare pentru Hristos care tocmai murise, au mers împreună la mormântul Lui, fără nicio soluție să poată intra, dar dragostea le-a împins să-și ia miresme, parfumuri și miruri și să meargă la mormântul lui Iisus Hristos în speranța că vor găsi o soluție să intre și să pună toate miresmele acelea pe trupul Domnului. Ca oameni neputincioși, n-aveau nicio soluție pentru tragedia care tocmai se derulase pe dealul căpățânii. Însă din dragoste și din dedicare pentru Mântuitorul, cu care au umblat 3 ani și jumătate aproape, acum au mers împinse de acest instinct de recunoștință la mormânt, cu miresmele în mână. Întrebarea îngerului face câteva clarificări. Prima dintre ele: motivația femeilor era corectă, obiectul și locul căutărilor însă greșite. Însușirea informațiilor oferite de Iisus, neglijate. Să le luăm pe rând. Îngerul le spune: motivația voastră este corectă, deoarece sunteți prezente aici ca o expresie a iubirii pentru Iisus Hristos, ca o expresie a consacrării și fidelității voastre pentru Domnul. Este lăudabil că sunteți aici. Motivația care v-a adus la mormânt este bună. Obiectul și locul căutării însă sunt greșite. De ce? Obiectul căutării voastre este un mort. Și este greșit pentru faptul că Iisus, pe care voi îl căutați și vă așteptați să-l găsiți mort și nemișcat, este viu. Voi aveți o problemă. Sunteți bine motivate să fiți aici, dar căutați ceva greșit. Voi căutați un mort, ori Hristos e viu. Apoi, locul căutării voastre este greșit pentru faptul că Iisus, fiindcă este viu, nu mai este în mormânt, ci a înviat și a ieșit din mormânt. Însușirea afirmațiilor pe care le-a făcut Iisus când era cu voi
sunt neglijate de voi, deoarece voi ați neglijat să țineți minte că El a spus: a treia zi voi învia. Ați uitat că vinerea a fost prima zi? A murit după calculele pe care le prezentam joi seara la 3:27 PM, adică 15:27? A fost sâmbătă a doua zi, iar acum este duminică, este a treia zi. Iisus v-a spus mereu cât a fost cu voi, că a treia zi o să învieze. În ce fel îl respectați voi, dacă ați uitat ceea ce v-a spus? Motivație corectă, obiect, loc greșit, informații neglijate. Concluziile afirmațiilor îngerului sunt următoarele: dacă un lucru trebuie făcut, trebuie făcut bine. Femeile acestea au făcut un lucru, dar l-au făcut bine în felul lor omenesc. În seara aceasta, privind la această întrebare de ce căutați între morți pe cel ce este viu, vreau în primul rând să spun de ce caută oamenii pe Iisus mort. De ce îl caută oamenii pe Iisus? În primul rând, oamenii îl caută pe Iisus datorită iubirii profunde din inima lor. La mormântul unui mort merg doar persoanele din familie. Sigur, la ceremonia de mormântare merg mulți oameni, vecini, prieteni, cunoscuți, colegi, dar la un an după ce omul a murit, la cimitir, oamenii aceștia nu mai vin să pună o floare. Mai merge soția sau soțul, părinții sau copiii și poate cineva foarte, foarte apropiat. Dar în general, în cimitir, la oamenii care au murit, nu merg decât oamenii care au o relație emoțională foarte puternică, adică membrii familiei. În primul rând, dacă cineva merge să-L caute pe Iisus mort fiind, merge pentru că are o legătură emoțională cu El de excepție. Mi-aduc aminte de o întâmplare, imediat după cel de-al doilea război mondial, într-un sătuc, o familie care avea casa lângă cimitir, a văzut zilnic un bărbat venind la un mormânt, punând o floare, având un moment de meditație și plecând. Ploaie, zăpadă, vară, iarnă, zile bune sau grele, omul acela consecvent venea în fiecare zi, punea floarea, avea un moment de meditație și pleca. Și familia aceasta a fost deosebit de curioasă să afle cât de scumpă a fost persoana care a trecut în veșnicie, încât omul acesta neobosit zilnic vine la mormânt. Și într-o zi și-au permis, peste gardul cimitirului care despățea curtea lor de cimitir, să se bage în vorbă cu cetățeanul care vizita cimitirul zilnic și să-l întrebe: să nu vă supărați, să nu vă cadă cu supărare. Avem însă o întrebare, vă vedem în fiecare zi aici. V-a fost soție? V-a fost mamă? Cum o legătură așa de puternică încât vă aduce zilnic? Aici sunt o grămadă de oameni și nimeni nu vine în fiecare zi decât dumneavoastră. Omul a privit această familie și le-a răspuns: nu mi-a fost nimic, este un străin. Un străin? Dar cum se explică că veniți la un străin în fiecare zi? Și ceilalți vă sunt străini, de ce nu mergeți și la ei? Și omul acesta a dat următoarea explicație. Cu puțin timp înainte să se termine frontul, armata română a făcut un ultim efort și a încercat să culeagă tineri de la 16 ani și să-i ducă pe front. Și eu trebuia să merg pe front. Printr-o coincidență de nume însă, la mine a venit omul ăsta care este mort acum și mi-a spus așa: tu ai doi copii că te-ai însurat de vreme. Eu nu sunt nici măcar căsătorit. Simt din partea lui Dumnezeu pe care îl iubesc să-ți cer permisiunea să merg pe front în locul tău. Dacă eu mor, n-are cine să mă plângă. Dar dacă tu mor, rămâne o femeie văduvă și doi copii. Și omul acela s-a întors în patru scânduri. Iar eu am rămas să-mi cresc copiii și să mă bucur de nevasta mea, pentru că acest bărbat a murit pentru mine. Când există o astfel de legătură emoțională, te duci la mormânt, indiferent dacă plouă sau ninge. Apoi, datorită unei recunoștințe puternice, se poate merge
la Iisus, deși este mort. Iisus a schimbat condiția acestor femei. Le-a schimbat starea sufletească și poziția înaintea lui Dumnezeu și perspectiva veșnică. Le-a schimbat perspectiva atât în ceea ce privește viața umană, cât și ce privește viața veșnică. Citeți din Luca, capitolul 8, versetul 2. Cei 12 erau cu Iisus și cu el mai erau și niște femei care fusese rătămăduite de duhuri rele și de boli. Maria Magdalena, din care ieșiseră 7 draci, Ioana, nevasta lui Cuza, Susana și multe altele. Femeile acestea au avut tragediile și falimentele lor. Unele au fost îndrăcite, prinse de duhuri de curvie, altele bolnave de boli incurabile. Și când s-au întâlnit cu Iisus, nu mai aveau nicio șansă. Erau niște cadavre umblătoare. Și Iisus, cu puterea lui neînțeleasă de oameni, le-a vindecat. Ori femeile acestea, când au fost vindecate de Iisus prin puterea lui Dumnezeu, au declarat, noi îl vom urma pe omul ăsta până la capăt. Și deși el a murit, ele acum s-au dus la mormântul lui, măcar să-i vadă trupul neînsuflețit. Recunoștința din inimă era atât de mare, încât a fost irezistibilă. În al treilea rând, datorită remușcării dureroase, cineva poate merge la mormântul lui Iisus. Nu doar din iubire sau recunoștință, dar și din remușcare. De obicei, o persoană care ne este dragă, ne este parte din familie, nu o apreciem până când nu moare. Ați avut experiența pierderii mamei sau a tatălui? Nu spuneți și dumneavoastră, la fel ca și mine, că acum regretați că n-ați apreciat-o sau că nu l-ați apreciat mai mult? Poate soțul, poate un copil, poate altcineva drag. Noi oamenii nu ne apreciem suficient membrii familiei până când nu-i pierdem. Așa s-a întâmplat cu mulți și când Iisus a murit, ei au simțit o remușcare teribilă pentru faptul că atâta timp cât a fost în viață, nu l-au tratat cu respectul care se cuvenea. Și acum când a murit și-au dat seama că au pierdut șansa. Acest sentiment l-am avut eu și l-ai avut dumneata când cineva drag nou a murit. Poate aveai de gând într-o lună să-i faci un cadou, în două zile să-i faci o surpriză. Poate aveai de gând să schimbi atitudinea înspre bine, să-i dai mai multă atenție, mai mult respect, mai multă valoare. Și a venit moartea înainte să te duci dumneata și ți l-a luat. Și ai rămas cu o remușcare teribilă în inimă care te va urmări toată viața. Doamne, am pierdut trenul. Ei, astfel de oameni au pierdut trenul. Și pentru că Iisus a murit și nu mai puteau merge la el viu, au mers măcar mort. Cunosc o persoană care s-a purtat urât cu mama ei. A fost o femeie ambițioasă, a făcut multe școli, a avut o slujbă, o poziție înaltă în societate, dar s-a purtat foarte urât cu mama ei. Îi era rușine de ea că era bătrână, nu avea școală, nu știa nici să se iscălească, spunea ea, mama pune degetul. În loc de ștampilă, dacă mai țineți minte, în România, puneai degetul în tuș și cu amprentele puneai degetul în loc de semnătură și era rușine cu mama ei. Nu-i cumpăra haine, nu-i ducea mâncare și mama ei, deși a avut o fică bogată și deșteaptă, a dus o viață chinuită cu ea, se îmbrăca cu zdrențe. Și fiica ei tot timpul își propunea să schimbe atitudinea și într-o zi a găsit-o moartă pe mama ei. În clipa aceea s-a trezit ca din beție și a spus, am fost o femeie nebună. M-am purtat cu mama mea fără minte, ca un păgân. Și din clipa aceea a început să dea haine de pomană, cui apuca. Cum vedea un om sărac, îl lua, îl băga în magazin și îl îmbrăca de sus până jos cu cele mai scumpe haine, sperând că mama ei pe lumea cealaltă se va îmbrăca cu hainele acelea. Femeia aceasta a rămas cu remușcări. Mama mea a trăit în zdrențe timp în care eu trăiam în lux. Acum când a plecat, îmi pare rău, nu mai pot să o aduc în viață, dar ca să-mi liniștesc conștiința, să rezolv remușcările care îmi chinuie sufletul, dau de pomană haine în speranța că pe lumea cealaltă mama se îmbracă cu ele. Biata femeie știa că trupul mamei e mâncat de viermi și nu se mai îmbracă cu haine, dar a fost o soluție prostească, ca și prima de altfel, în intenția să-și liniștească conștiința. Acestea sunt câteva dintre posibilele motive ale unor oameni care se duc să-L caute pe Iisus, deși este mort. În al doilea rând, de ce-L caută oamenii pe Iisus între cei morți?
și nu țin cont de mesajul Evangheliei că Iisus a înviat. Poate din ignoranță, din neștiință, spune Scriptura. Poate din necredință, poate din nebăgare de seamă. Dar eu vreau să vă prezint alte trei motive. Datorită realității, în primul rând. Femeile evlavioase au fost printre primele care au asistat la moartea și îngroparea Mântuitorului. Uitați ce consemnează Ioan în capitolul 19, versetul 25. Lângă crucea lui Iisus stătea mama lui și sora mamei lui, Maria, nevasta lui Clopa, și Maria Magdalena, patru femei. Acestea au fost femeile fruntașe în grupul femeilor care l-au urmat pe Iisus. Ei bine, femeile acestea l-au urmat pe el peste tot pe unde a mers. De joi noaptea de când a fost prins. S-au dus după el la Ana, la Caiafa, la Pilat, la Irod, din nou la Pilat. Au mers pe Via Dolorosa, au fost la Golgota, au stat lipite de stâlpul crucii, de unde pica sânge, din frunte, din mâini, din picioare, din coastă. Ele au văzut chinurile, au văzut pe muribundul Iisus în aspectul lui uman, l-au văzut cum își dă Duhul, l-au văzut când a murit, mai ales inima de mama Mariei s-a topit. Știau că e mort, realitatea era simplă, era evidentă, Hristos a murit. Ce a vorbit el că înviază? Probabil a fost o speranță a lui. Ce spune Scriptura în peste 300 de profeții în Vechiul și Noul Testament că Mântuitorul va învia? Eu l-am văzut cu ochii mei, sângele lui cald a curs pe trupul meu, l-am văzut cum își dă Duhul, l-am văzut în spasmele morții. Eu am mai văzut oameni murind, nimeni nu s-a mai întors de acolo. Realitatea e cruntă, când oamenii mor, mor, nu mai vin înapoi. 2. Încă un verset biblic, Luca 23, 55-56. Femeile care veniseră cu Iisus din Galileea, atenție, l-au însoțit pe Iosif din Arimatea. Au văzut mormântul și felul în care au pus trupul lui Iisus în el. Au asistat la ceremonia asta. Iisus s-a răcit ca un om mort, ca un trup neînsuflețit. Trupul lui a devenit rece și țapăn. Și oamenii aceștia au turnat miresme pe el și l-au înfășurat. Ele au asistat la această imagine teribilă. Iisus, care altădată vorbea, acum gura lui era închisă. Mâinile lui, care se ridicau spre cer să vindece bolnavii, acum erau țepene. Femeile astea l-au văzut cu ochii lor. Ele au văzut moartea, cum l-a distrus, cum l-a coborât între ceilalți muritori. Era real, era evident. Repet, în al doilea rând, nu doar datorită realității, ci datorită legii firii. Ce înțeleg prin legea firii? Există o lege a firii numită conștiință, cultură sau normalitate? Pavel spunea în 1 Corinteni, capitolul 14, versetul 11, nu vă învață chiar și firea că este rușine pentru un bărbat să poarte părul lung? Ce înțelege Pavel aici prin fire? Este normal, este obișnuit între oameni. Așa gândesc oamenii, ăsta e tiparul lor comportamental. Există un anumit tipar comportamental cu privire la moarte. Niciunul dintre noi nu ne ducem o rudă la cimitir în speranța că o vom lua cândva de acolo. Tiparul comportamental e următorul: când a murit e bun mort, ne vom mai vedea în ziua de apoi, la înviere. Câți dintre noi mai mergem la cimitir să spunem: mamă, iartă-mă pentru că am plecat de acasă și te-am lăsat singură și bolnavă și nu mai mi-a păsat de tine. Am avut timp de cinematograf, de computer, de TV, de prieteni, de distracții, de vacanță și tu ai murit singură și părăsită, mamă. N-ai avut un Tylenol, un antinevragic să înghiți și să ți se micșoreze durerea. Mamă, ridică-te din morți. Niciunul dintre noi nu facem asta, știm că moartea e bună moartă. E în firea lucrurilor. E în legea firii, e în normalitatea umană. Oamenii se nasc și mor. Când se nasc, sunt vii, când mor, gata. S-a pus capacul. Spunea scriitorul cărții Evreilor în capitolul 9, versetul 27, oamenilor le este rânduit să moară o singură dată. Urmează învierea, judecata, dar când mor, sunt buni morți. E în firea lucrurilor. Oamenii din Ierusalim știau că e în firea lucrurilor. Au încercat să-L țină pe Iisus până să moară, dar dacă a murit, gata. Așa a gândit și Maria și Marta și Lazar din Betania. I-au spus: Doamne, de ce n-ai venit mai devreme până să moară? Că dacă era pe moarte, Tu poți să vindești pe cineva care e pe moarte, dar dacă a murit, nici măcar Tu nu-L mai poți învia. Iată dar mentalitatea oamenilor, legea firii.
Noi suntem conduși de legea firii și legea firii spune: omul nu poate să zboare, dar porumbelul poate să zboare. E în legea firii. Mașina nu poate să zboare, dar avionul poate să zboare. E legea firii. Ei, noi oameni avem tipare comportamentale numite legea firii. Și oamenii din Ierusalim aveau legea firii. Când un om a murit, Iisus îl cheme. E bun mort. Al treilea motiv, datorită experienței. În Genesa de 5 ori, în capitolul 5 este menționată expresia morții la cei mai longitivi oameni. Ascultați-mă, Adam a trăit 930 de ani și toată viața lui se încheie cu următoarea afirmație: apoi a murit. Asta e experiența umană. Set trăiește 912 ani, apoi a murit. Enos, 905 ani, apoi a murit. După fiecare există această expresie: apoi a murit, apoi a murit, apoi a murit. Cainan trăiește 910 ani, apoi a murit. Mahalalael trăiește 895, apoi a murit. Iared, 962, apoi a murit. Metusala, cel mai mult, 969, apoi a murit. Lamech, 777, apoi a murit. De 8 ori în Genesa 5 se pomenește această afirmație la cei mai longitivi oameni. Oamenii care au trăit cel mai mult, nu ca noi 50-80, ci sute de ani, peste 700. Dar oricât de mult, și la ei se spune, apoi a murit. Realitatea, legea firii, experiența, toate i-au constrâns pe oameni să accepte: dacă a murit, e bun mort. Nu mai înviază, nu mai iese din spate la piatra aia în vecii vecilor. Ar fi trebuit să avem mai multă grijă de el, să-l protejăm. Ce bine era dacă aveam niște preoți mai cum se cade. Dacă Pilat s-ar fi lăsat înduplecat. Am auzit, poate e o bârfă, am auzit că nevastă s-ar fi avut un vis și ar fi spus: mă, omule, nu spune mintea cu ăsta, pentru că cei care vin și-l acuză sunt niște politicieni. Ăsta e un om nevinovat, să nu te atingi de el. Aș fi auzit că nevastă s-a spus un vis lui Pilat, dar ăla om care nu urmărea decât scaunul Romei de guvernator în Iudeea, n-a ținut cont de ea. Nu știu, am fi trebuit să facem ceva, să nu fi murit, dar acum a murit, e bun mort. Realitatea, experiența, legea firii, e bun mort. Cine mai spera împotriva realității, a experienței și a legii firii să iasă Hristos din morți? Nimeni. E omenește să nu mai te aștept să învie mortul. Locul lui nu e să iasă, ci locul tău este, duci tu unde e el. Mai știți cum spun bătrânii din România? Noi vom merge la el, dar el nu va veni la noi. Iată dar care e legea firii în mintea noastră. Nu era normal bieții oameni să nu se aștepte să învieze Iisus? Ba da, era normal. A fost o anormalitate să nască o domnișoară, Maria. A fost o anormalitate să moară Dumnezeu pe cruce. A fost o anormalitate să învieze dintre morți după 3 zile. A fost o absolută anormalitate. Dacă nu o accepți prin credință, dovezi logice nu există atât de puternice încât să te convingă împotriva necredinței. Necredința va învinge logica, dar și credința o va învinge. În al treilea rând, de ce îl caută oamenii pe Iisus, care este viu între cei morți? Pentru că au mers în virtutea faptelor și nu a credinței. Pentru că au mers în virtutea faptelor și nu a credinței. Să accepți că un om, un mort e viu, este într-adevăr mai mult decât cea mai mare minune. Mortul e mort. În lumea noastră sunt multe categorii de cele 7 minuni. Sunt cele 7 minuni antice, sunt cele 7 minuni moderne, sunt cele 7 minuni noi. Am să vă spun câteva dintre ele. Cele 7 minuni antice. Marea Piramidă a fost construită cu 2550 de ani înainte de Hristos în Egipt. Grădinele suspendate de la Semiramida sau ale Semiramidei din Egipt, din Babilon, au fost construite cu 600 de ani înainte de Hristos de babilonieni și au fost distruse în secolul 1 de un cutremur. Templul zeiței Artemis din Efes cu 550 de ani înainte de Hristos au fost construit de lidenieni și de greci și a fost distrus de un incendiu în 356. Statuia lui Zeus din Olimp sau din Olimpia, 435 înainte de Hristos, l-au construit grecii și a fost distrus de un incendiu. Mausoleul din Halicarnas, 351 înainte de Hristos, carienii grecii înainte cu 1494 de ani de a fost distrus de un cutremur.
Colosul din Rodos a fost un film frumos, un documentar pe tema acestei mari minuni antice. 292-280. Grecii l-au construit și cu 224 de ani a fost distrus de un cutremur înainte de Hristos. Farul din Alexandria, o mare minune a lumii antice, a fost construit cu 300 de ani înainte de Hristos și a fost dărâmat de un cutremur 13 secole mai târziu. Sunt și cele șapte minuni noi, moderne. Prima este piramida de la Chichen Itza. E fosta cetatea Maya a celebrei civilizații mexicane care a fost construită cu 800 de ani înainte de Hristos. Marele zid chinezesc are aproximativ 7.000 de kilometri lungime, mai precis 6.700, și a fost construit aproximativ cu 2.000 de ani înainte de Domnul Iisus Hristos. Ruinele Incașe, de asemenea o mare minune, statuia lui Iisus din Rio de Janeiro, faimoasa statuie care se înalță deasupra orașului la peste 710 metri înălțime, a fost inaugurată în 1931. Coloseumul din Roma, din care a mai rămas doar așa o părticică, construit de Vespasian și terminat de fiul lui, de Titus, care a distrus Ierusalimul, care l-a incendiat în anul 70. Templul de la Taj Mahal, și aceasta este o construcție uriașă, este cel mai grandios monument din arhitectura Indiei, a fost construit de un împărat pentru o femeie ca un cadou. Au muncit 20.000 de muncitori pentru 22 de ani. El a început în 1642. Obiectivul arheologic de la Petra, de asemenea, este o uriașă construcție. Ei bine, aceste șapte minuni antice și aceste șapte minuni noi au fost calificate în baza unor criterii evaluate de oameni cu nume, de oameni bogați. Și ele au trecut drept niște fenomene supranaturale. Însă aceste 14 fenomene supranaturale, care și-au dobândit dreptul să fie numite minuni ale lumii, sunt egale cu zero pe lângă cele trei mari minuni ale cosmosului. Întruparea lui Dumnezeu devenit om, un om intră în piele de Dumnezeu, dacă îmi permiteți expresia aceasta parțial indecentă, adică se face om, intră într-un om în existența umană, om și Dumnezeu. Apoi Dumnezeu moare, noi care știm că Dumnezeu e veșnic, și apoi omul, Iisus Hristos, înviază. Este adevărat că felul în care le-am pus intenționat așa ca să izbească, dar acestea sunt cele trei mari minuni care fac să pălească toate celelalte minuni, indiferent că sunt antice sau moderne. Aceasta este cea mai mare minune, că într-o zi o fecioară numită Maria, logodită cu un bărbat numit Iosif, a primit de la Dumnezeu un mesaj: vei naște un fiu. Dar eu nu știu de bărbat, cum se nasc? O mare putere a lui Dumnezeu va veni peste tine și prin Duhul tu vei naște un copil. Dumnezeu devenea om ca să împace pe om cu Dumnezeu. Și apoi Iisus Hristos, deși Dumnezeu murea pe cruce, și apoi Iisus Hristos, deși mor de trei zile, mort și confirmat mort, metoda aceea de a zdrobi fluierele era o metodă cartagineză și romană ca să se asigure că cel condamnat la moarte prin crucificare este mort, și le zdrobeau fluierele picioarelor pentru că datorită durerii și scurgerii sângelui mureau sufocați. Și de asemenea, deși atât de mult, cu 2000 de ani în urmă, exista și atunci această metodă, îl înțepa în inimă sau în abdomen în general, pentru că curgea sânge și apă. Sângele, atunci când omul moare, se disociază, apă și celulele de sânge se disociază. Ei, atunci a curs sânge și apă, și așa ne se spune, din abdomenul Domnului. Asta a fost proba pentru ei că a murit, de aceea nu i-au mai zdrobit fluierele picioarelor. Oamenii aceia erau specialiști în răstignire. Și răstignirea aceasta a fost un obicei roman și cartaginez, și evreii l-au împrumutat de la ei. De ce oamenii l-au căutat pe Iisus mort timp în care el era viu? Din neștiință sau necredință? Neștiința îi conduce pe oameni la nepăsare, necredința îi conduce pe oameni la contestare. Tot timpul au fost oameni care au contestat învierea Mântuitorului. Reîncarnarea e o formă de contestare. Reîncarnarea sau transmigrarea este doctrina hinduistă preluată și de budism,
de copilul hinduismului, potrivit căreia un suflet este nemuritor, însă în mod repetat el apare în existența materială tot timpul într-o formă superioară sau inferioară în funcție de forma precedentă. În general, ei apar în lumea umană sau în lumea animală, mai puțin în lumea neînsuflețită sau în lumea plantelor și vegetalelor. Dacă cu 6.000 de ani în urmă existau doar câteva persoane, apoi câteva sute sau mii, în 1900 existau 2 miliarde de oameni, astăzi există 6 miliarde de oameni. După socoteala aceasta destul de simplă, cu o matematică simplă, apreciem că astăzi au existat, până astăzi au existat 80 de miliarde de oameni. Întreb eu, dacă teoria transmigrării, teoria reîncarnării este valabilă și ei spun că sufletele nu dispar și nu apar, ci câte sunt se tot apar și dispar, dar nu se înmulțesc și nu se împuținează. Cum se face că la început au fost 2 și astăzi sunt 6 miliarde? Conspirația Paștelui e o altă formă de contestație a învierii lui Iisus Hristos. Acesta este titlul unei cărți care a devenit celebre, scrisă de Hugh Homefield, care a spus că Iisus Hristos și-a regizat moartea ca să devină celebru. El a spus în cartea lui că Iisus Hristos intenționat a înghițit un drog care l-a anesteziat, l-a adormit, și după ce a stat acolo anesteziat pe cruce, anestezie totală, oamenii l-au declarat mort, că și în vremea aceea existau medicii și vracii vremii. L-au declarat mort, l-au pus într-un mormânt și el peste câteva ore, că și-a socotit bine anestezia, după câteva ore s-a trezit la viață și oamenii l-au declarat viu. Și cartea aceasta, cu mult timp în urmă, a făcut foarte mult rău creștinismului. Și el a încercat să conteste. Dar nu numai el. Mormântul lui Iisus de la Talpiot, dumneavoastră ați auzit de James Cameron, omul ăsta care odată a fost deștept, altădată a fost nebun, probabil că a fost deștept când a regizat celebrul film Titanic. Dar cu anul trecut, prin februarie, a venit cu două cutii cu oase din Ierusalim și a spus că Iisus n-a murit în Ierusalim, ci Iisus a murit în Talpiot. Și el cu niște oameni de știință au găsit niște coșciuge și ei au detectat cu carbon 14 și nu mai știu cu ce prostii exagerate că astea sunt osemintele lui Iisus, și Iisus era lângă Maria Magdalena cu care a trăit și pe amândoi a găsit morți, le-a găsit oasele acolo, și după aceea a făcut un film care a debutat în martie anul trecut. Și apoi a mai fost căpcăunul și nebunul ăla de Dan Brown, care a spus el că Michelangelo nu știu ce. Și tot felul de oameni de ăștia au încercat să conteste învierea lui Iisus Hristos. Ascultați-mă bine! Ăștia într-o zi vor muri și îi va mânca viermii. Și dacă va mai exista biserica atunci, Iisus Hristos în ziua învierii la Paște, de aici, de la microfonul ăsta, și generațiile acelea vor cânta din nou: Hristos e viu! Hristos e viu! Pentru că de când există lumea, lumei cântă lui Hristos de la înviere încoace. Și nebunii ăștia se nasc, spun prostii și mor pe rând și dispar și li se șterge pomenirea. Dar Hristos e mereu cântat, e mereu înălțat, e mereu proslăvit, pentru că e Dumnezeu. Poate nu e așa pertinent să spui pastor de la Amvon că ăștia-s nebuni. Dar dacă aș avea un cuvânt mai aspru, l-aș folosi, pentru că nebun este puțin spus. Biblia aceasta spune, nebunul zice în inima lui nu există Dumnezeu. Apoi, datorită filozofiei după moarte, oamenii își permit să spună că Iisus Hristos este între cei morți, să-L căutăm. Nu este între cei vii, nu avem ce căuta acolo, El a fost viu 33,5 ani, după aceea a murit. Datorită necunoștinței voiei lui Dumnezeu și datorită necredinței în Dumnezeu, oamenii se agață cu disperare de viața umană. Nu vă întrebați de ce Iisus Hristos nu s-a agățat cu disperare de viața umană. Misiunea Mântuitorului a fost să se întrupeze, să moară și să învieze. El n-a avut nicio problemă cu moartea. În grădina Ghețimanii, veți spune, frate Luigi a avut probleme. Nu. Iisus acolo n-a avut probleme cu moartea. A avut probleme cu purtarea tuturor păcatelor la 80 de miliarde de oameni. Dacă ți-e greu noaptea când faci o prostie și nu te ia somnul datorită unei singuri prostii, gândește-te câte prostii acumulează un om într-o viață. 80 de miliarde de oameni, câte miliarde, un număr infinit de păcate erau atunci pe el.
De-aia a fost greu, nu de moarte. Hristos n-a avut probleme să moară. Pentru că filozofia lui despre moarte l-a acceptat, l-a ajutat să accepte moartea fără nicio problemă. Noi oamenii ne agățăm cu disperare de viață pentru că știm că după ce murim, nu mai existăm. Cu astfel de mentalitate, Petru când l-a auzit pe Iisus că se duce să moară, i-a spus să te ferească Dumnezeu. Și Hristos se uită la el și spune, pe mine să mă ferească Dumnezeu? Măi Petre, dar eu de-aia am venit aici să mor. Petru-i șocat. Bărbat la 33 de ani să spună, vreau să mor? Noi oamenii, dacă se poate, la 80 de ani înghițim boabe după boabe, ne e noptiera plină de boabe. Tot înghițim, că nu vrem să murim, vrem să trăim, păi până când, oameni buni? Așa-i omul, nu vrea să moară. Dar de ce nu vrea să moară? Haideți să citim de ce nu vrea să moară. Uitați ce spune Pavel. Mă aștept și nădăzduiesc cu tărie să nu fiu dat de rușine cu nimic, ci ca acum, ca întotdeauna, Hristos va fi proslăvit cu îndrăzneală în trupul meu, fie prin viața mea, fie prin moartea mea, mi-e egal. Fiindcă pentru mine a trăi este Hristos, a muri e un beneficiu, e un câștig, e un avantaj. Avantaj? Dacă trebuie să mai trăiesc în trup, face să trăiesc. Și nu știu ce trebuie să aleg. Sunt strâns din două părți. Aș vrea să mor și să fiu împreună cu Iisus, dar aș vrea și să trăiesc, uitați de ce, ca să vă fiu de folos cu Evanghelia. Pavel știa că trăirea în trupul ăsta înseamnă lacrimi, biluri, certuri, scrâșniri din dinți, lovituri. Asta e o viață complicată. Știți cum e în cer? Nici eu nu știu. Numai ce am citit în Scriptură, dar e minunat. Nu te mai bate nimeni, nu te mai ceartă nimeni, nu te mai bârfește nimeni, nu mai te duci la spital, nu-ți mai scoate nimeni măsele, nu-ți mai scoate nimeni nervii de la măsea, nu te mai doare nimic, nu mai se... Toate lucrurile acestea se duc, lacrimile se șterg, durerile dispar. Poziția de familist nu mai există, ești îngerul lui Dumnezeu. Acolo există superlativul existenței. Pavel spunea, vreau să mă duc acolo, acolo-i de trăit, acolo-i locul meu, aia-i viața. Dar dacă Dumnezeu mai vrea să mă țină în trup, sunt responsabil că mă ține în trup doar ca să predic Evanghelia și să vă fiu de folos vouă. Iată dar atitudinea față de moartea unui om care l-a copiat pe Iisus. Nu mă înțelegeți greșit. Nu vreau să spun acum că nu mai pot de drag să mor. Nu mă înțelegeți greșit, nu vreau să spun asta. Dar nu vreau nici să spun că nu accept să mor. Dacă viața mea este în mâna lui Dumnezeu, ar trebui să avem puterea să spunem așa, Doamne, te rog în numele Domnului să faci ce vrei cu mine. Iar dacă vezi că nu vreau, te rog să mă obligi. Citem un alt text biblic, 2 Corinteni, capitolul 5. Știm în adevăr că dacă se desface casa pământească a corpului nostru, avem o clădire în cer la Dumnezeu, o casă care nu e făcută din mână, ci e veșnică. În corpul ăsta gemem și suntem plini de dorința să ne îmbrăcăm cu locașul nostru veșnic. Pavel din nou aici așează moartea în fața vieții, pentru că, ca și la Iisus, moartea nu era sfârșitul existenței. Ce înseamnă la Iisus moartea? La Iisus moartea înseamnă sfârșitul chinurilor de pe pământ. Sfârșitul misiunii dureroase de pe pământ. Dar el știa și credea mai mult decât știm și credem noi, că după ce mori în trup, dacă ai murit în Domnul, adică ai murit credincios, ai murit un om evlavios, nu e deloc de plâns. E adevărat că plângi după cei ce pleacă și nu trebuie să ne fie rușine să ne plângem mama, să ne plângem tatăl, să ne plângem rudele când mor. Pentru că noi nu plângem de disperare că a murit, ci plângem datorită legăturii emoționale care ne-a legat și acum ne desparte. Plânsul e normal, dar nu e normal să disperi. Omule, tu crezi în rai, de ce disperi? De ce disperi? Tu crezi în rai, tu crezi în Iisus, tu crezi în ștergerea lacrimilor, tu crezi în corul îngeresc. Pavel a avut o altă opțiune despre asta, el a avut o altă filozofie despre moarte. Dacă mor, e în avantajul meu. Termin cu chinul de pe pământ, cu durerile, splina, ficatul, capul, genunchiul, termin cu astea. Alergări, necazuri, probleme, termin cu astea. Mă duc în slavă, mă duc la Domnul, sunt un înger. Asta e perspectiva vieții pentru un copil al Domnului. Așa a fost pentru Iisus. Nu dorim să murim,
Dar nici ne agățăm cu disperare de viață. Viața noastră e în mâna Domnului. Dacă vrea să trăim până la 80 de ani, aleluia! Dacă vrea să ne cheme acum acasă, aleluia! Un lucru e clar, să mergem acasă, nu în altă parte. Că dacă mergem în altă parte, e corect să mai luăm câteva boabe. Aș vrea să închei spunându-vă, deja timpul a expirat, să vă spun despre un evreu care trăiește aici în zona noastră, în area Chicago. Îl cheamă Lee Strobel, este avocat de meserie și omul acesta a fost un avocat de excepție. Era specializat în cazuri complicate și în procese nerezolvabile. Într-o zi când se întoarce acasă, peste el ca un trăsnet vine următoarea veste: soția lui s-a pocăit, s-a convertit. Omul ăsta a intrat în panică, evreu, necredincios, să asiste la această tragedie din casa lui, s-a pocăit nevasta. Și omul acesta atunci a spus așa: dacă eu rezolv ce nu poate să rezolve nimeni, atunci am să iau scriptura asta și am să-i dovedesc nevestei mele că ce face nu-i logic, nu-i normal, din niciun punct de vedere nu se merită. Ce are femeia asta? Cine i-a sucit mintea? În felul ăsta a ajuns pastor la o mare biserică și a scris cu mai mult timp în urmă o carte grozavă, Pledoarie pentru Iisus. Așa s-a întâmplat probabil și cu dumneata și cu mine. Când eu am intrat pentru prima oară în biserică, eram la câteva luni după ce m-am căsătorit cu Carmen, am intrat din curiozitate. Mătușa ei, acum și a mea, mergea la biserica aceea și ne-am dus în orașul ei în vizită. Am vizitat-o și când am plecat de la ea, ea s-a dus la biserică și noi am plecat la gară să luăm trenul și să mergem în orașul nostru, 60 de kilometri depărtare. Și pentru că eu avusesem niște discuții cu ea, timpul în care ne-am întâlnit foarte puțin, locuiam departe unul de altul, în alt oraș, s-a strânit în inima mea o puternică curiozitate. De ce merge femeia asta la biserică? Ce caut acolo? Nu fusesem în viața mea? Și din curiozitate m-am dus. Am intrat așa cum am intrat și am ieșit altfel. Pentru că acolo m-am întâlnit cu Iisus. Iisus nu-i mort. Iisus este viu. Iisus te poate vindeca. Iisus îți poate vindeca rana sufletului, rana trupului. Îți poate vindeca soția, îți poate restaura familia, îți poate aduce copii acasă. Iisus e veșnic, e puternic. Toată puterea tehnică și tehnologică care există în lumea aceasta, mecanică, electrică, dacă o pui la un loc, este negru sub unghie pe lângă infinitatea puterii lui Iisus Hristos. El e viu, El te iubește. Și în seara aceasta noi am cântat despre faptul că El este viu. Aș vrea să te întreb, ești sigur că îți pregătești viața ca să-ți petreci veșnicia cu El? Ești foarte sigur de lucrul ăsta? Crezi că valorile și prioritățile pe care le ai sunt corecte ca să fii acolo unde este El? În seara aceasta nu ai niciun lucru de care să-ți ceri iertare, care e incompatibil cu El? Nu ai niciun lucru care știi sigur că îl deranjează și pe care vrei să-l repar ca relația să intre din nou în afinitate? Aș vrea să te invit în această seară să te rogi. Roagă-te unui Dumnezeu care te aude. Nici eu nu înțeleg cum poate să asculte 6 miliarde de rugăciuni în același timp. Nu pricep, dar știu că ori de câte ori m-am rugat, m-a ascultat. Și n-am auzit pe nimeni care să se roage și să nu-l asculte. Vă invit în această seară, dacă aveți un soț necredincios, vorbiți cu Dumnezeu despre el. Dacă aveți în general partenerul necredincios, dacă aveți părinții sau copii necredincioși, nu mai vorbiți cu ei, nu vă bag în seamă. Vorbiți cu Dumnezeu despre ei. Dumnezeu e viu. Prin Hristos, Hristos a înviat. Hristos a ridicat dintre cei morți. A avut experiența morții, nu pentru că a fost slab și nici că a fost un accident, ci doar pentru faptul că trebuia să moară în locul meu și în locul tău. Și în moartea lui să fie moartea mea și să fie condamnat păcatul meu, dar să fie înviat și în învierea lui să înviez și eu. Și puterea care l-a înviat pe Hristos ne va învia și pe noi. Aveți această nădejde, frați și surori? Este puternică? Vă călăuzește viața? Este în inima dumneavoastră în fiecare zi? Lucrul acesta trebuie să fie o realitate. Omule, trăiești degeaba altfel. N-ai nicio speranță. Aș vrea să stăm în picioare înaintea Domnului și să ne rugăm. Ca niște oameni care îl cunoaștem pe Iisus, ca niște oameni care avem nădejde.
Să ne rugăm pentru noi, pentru casele noastre, pentru biserica Domnului și pentru toți oamenii aceștia care au nevoie de iertarea unui Hristos care este viu și veșnic. Stăm înaintea Domnului și ne rugăm împreună tot poporul. Sperăm din inimă că prin mesajul biblic pe care tocmai l-ați ascultat, Dumnezeu a atins sufletul dumneavoastră. Vă încurajăm să reveniți alături de noi pe www.betani.cc sau pe www.bisericabetania.com pentru următorul mesaj. De asemenea, vă invităm să vizitați și să folosiți în funcție de nevoile dumneavoastră resursele site-ului Bisericii Betania. Dacă aveți nevoie de rugăciune sau de ajutor în înțelegerea scripturilor, vă invităm să ne scrieți la adresa de e-mail luigi@betani.cc. Până data viitoare, când ne vom închina și vom studia Biblia împreună, ne rugăm lui Dumnezeu să vă binecuvinteze viața, familia și viitor.